Salut! Mă aflu pe șosea Nordului. Am venit aici ca să filmez un Audi R7, cred. Am venit aici ca să filmez cele mai interesante mașini pe care le văd. Până acum am avut câteva surprize frumoase, o să vedeți mai încolo un video. Și să mergem! Surpriză este un Volkswagen Touareg, din câte pare, Airline, care chiar arată foarte sportiv pentru un Volkswagen. Da, este un Touareg în culoare gri cu jenți pe 20 bar. Trece un Bentley Mulsanne, varianta long. Am venit eu aici, am venit deoarece pe aici, în general, când am venit, au trecut cele mai frumoase, rapide, puternice mașini și sperăm să vedem și un Lamborghini Aventador. Până acum am văzut un Urus, dar sperăm să mai vedem. Ia uitați, Lamborghini Urus lângă Skoda a noastră albastră. Combinația mea de culori preferat, portocaliu cu albastru. Portocaliu cu negru, uitați, arată genial. Porsche 911. Targa 4S, părea la fel. Mercedes G-Class, Mercedes CLS, AMG, Rolls-Royce Ghost, 6, motor W12, parcă 605 cai, un Mercedes AMG G53, un G-Class tunat, îmi plac foarte mult gențile lui. Și încă un G-Class G63 V8. Da, deci 3 G-uri unul lângă altul și un GR. Porsche 911 Turbo S vintage. Un model mai vechi așa. Și cam acesta a fost videoul de azi. Nu am văzut ce mai spectaculoase mașini, nu au ieșit chiar toate, dar se putea și mai rău. Până data viitoare, pa!